stat, dar până să mă prindă mult timp am ventat. Dat în urmărire internațională, doar cu Interpolul m-au adus în țară. Ce bine eram, câți bani învârteam, că voi ajunge așa, eu nu mă gândeam. Din infracțiuni ce-am realizat, am pierdut că prietenul meu m-a trădat. Eu vreau să văd dacă... Băi, du-te Dumnezeu, măi, de acolo la că mi-este frate și m-a dat la gardă. Și-o fi fost în mintea lui, nu-mi imaginez. Dar asta îl întreb când mă eliberez. Lumea mă privește ca pe un infractor. Bă, dar Robo nu o să tragă lumea asta. Păi aia. Cine are drog? Că tremurau toți când eram în libertate. Cu sângele reci, eu îmi fac mandat. Ca vino să le arăt la toți că am sângele rat. Cât de greu rezist, să nu fac scandal, să nu fac raport la pedeapsa care o am. Banii, credeam că mă pun bine. Aici nu ar fi greu dacă aș fi cu tine. Mereu îmi este greu când vin la vorbitor. Când văd că pleci acasă, îmi vine să mor. Eu nu credeam vreodată că mă arunc în groapă. Credeam că mi-este frate și m-a dat la gardă. Și-o fi fost în mintea lui, nu-mi imaginez. Dar asta îl întreb că mă care a luat arma și armura lui Cristian? ca pe un infractor. Sunt dat la ziare și televizor. M-au făcut vedetă, îmi fac publicitate. Că tremurau toți când eram în libertate. Cu sângele reci, eu îmi fac mandat. Ca vino să le arăt la toți că am sângele rat. Cât de greu rezist, să nu fac scandal, să nu fac raport la pedeapsa care o am. Yo, 210, din partea mea Dani Prințul Banatului. Și din partea mea Dani Mocanu. Dedicăm această melodie pentru Cristi Pălăcean. Forța Clujului! Lumea mă privește ca pe un infractor. Sunt dat la ziare și televizor. M-au făcut vedetă, îmi fac publicitate. Că tremurau toți când eram în libertate. Cu sângele reci, eu îmi fac mandat. Ca vino să le arăt la toți. Bă, Metalic, să-i dai arma la Cristian pe mine acum. Băi, că eu n-am nevoie de armă, nu. Să nu fac raport la pedeapsa care Trageți. o am. Uite, sunt... Alex, tu de ce te miști? Dacă te mai miști odată, ai ieșit și cu pâlă, mă jur. Nu te mai mișca, mă, că aia e chestia, o să tragă ea tine. Dar nu, că mă miști pe acolo. Poate să mă mănânc, dați-mi Eu îmi fac mandat, ca vino să le arăt la toți că am sângele Eu pe acum mă duc și mă mor. să nu fac scandal, să nu fac raport la pedeapsa care o am. Îi zic o treabă, eu... Da, asta-i nouă, știi ce zic? De Santoniu zic. Asta-i pentru șmecher, nu e pentru lăutari. Asta-i pentru băieții cu buzunare mari. Cu Nicolae Guță, regele manelelor. Și Dani Mocanu, idolul femeilor. Uite, stai acolo. Eu am bani agro cu mare Abramovici. e mai bine. Și fac Dar nu te senzație miști, nu te mai mereu ca miști. Ibrahimovici. Să-mi ajungă tot, nu mi-a fost deloc ușor. Am avut ambiție Cu spasul, cu spasul, cu spasul. Dacă nu Care iau sunt totul, mai poziționate, bine da? nu Cu mă spasul. complic. Avantajul. Sunt Liga a doua, e joc în Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi. Și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europeni mă trec la valoare. Joanii vor să pic la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi. Și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europeni mă trec la valoare. Toți joanii vor să mă vadă la retrogradare. Zi. Bă, Metalix, tu ai luat bicicleta aia lui Cristina. Păi de ce l-a dat? Păi trebuia să știți că avea arma și armura în ea. Nu și bicicleta lui față ca... Nu sunt de Liga a doua, joc în Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi. Și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europeni mă trec la valoare. Joanii vor să pic la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi. Și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europeni mă trec la
O să fac. Mod pentru Sibu, meu. Așa. Haide, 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 Dacă nu iau totul, mai bine nu mă complic. Nu sunt de Liga a doua, e joc în Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și-am viteză toate ca Nathan Van Persie. Cu toți greii Europei mă întreg la vagoane, dușmanii vor să mă vadă la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca Nathan Van Persie. Cu toți greii Europei mă întreg la valoare, dușmanii vor să pig la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii Europei mă trec la valoare, dușmanii vor să pig la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și-am viteză toate ca Nathan Van Persie. Cu toți greii Europei mă întreg la vagoane, dușmanii vor să mă vadă la retrogradare. Lasă, lasă. Du-te, stai, dă-te de acolo. Dă-te de acolo, Molde. Trage. Ce prost e Cristina, vrea să-și depună demisia. Să nu Ce? te ridici. Nu mă ridic. E bună Păi poziție. de ce vreau să-și pună demisia? E Că prost. violată ăsta Bicla și s-a supărat. A, frate, Dă-l în da. Nu are 2 secunde, e FPK. Nu are 2 secunde. E FPK, nu? Da, și melodia asta e pentru toți sărbătoriții. Să vină tortul, să vină Oricum șampania, cred că știi e ce zic? liderii acolo. Ce face ea de la Costi acolo? Da, să te ia, ca să avem și echipele bani. Oricum nu, băi, frate, băi, Andrei. Aoleu. Oricum cred că e liderii. Bă, da, mă. Ne-am strâns numai prieteni, vreau să facem chef. Oricum nu cred că e liderii acuză. Și mă petrec, sunt șef. Cu fete sus pe mese, cu băuturi alese. Chichina, balanțean, cec tenis, piștocuri, gelenoacă. Sistemul care Îi dai bălă, mă, Uite da. așa îmi place mie, când e chef, voi chef să fie. Fac ce vreau eu, Ești prost dacă îmi dai bălă. ziua mea. Fac ce vreau eu, totul la plăcerea mea. Fac ce vreau eu, că azi e ziua mea. Fac ce vreau eu. Eu mă duc, nu știu pe zac, ce te faci ăla. Bea, bățăne să nu te ridici. Uite, Alex, nu te ridici deloc. Ce bă, venit pe ea? Nu, dar trage așa. Uite, partea asta. E greu să ne nimerească. Fără număr, scoală banii lui tata. Numai odată Când mă duc eu cu skin de FBI și trag în ei. Da, bă, la numărare mă pun și eu acolo. După aia gândit să trag în ei. Nu mai e de fapt. Ce? Asta. Nu, n-am nevoie. E cu prima oară când o fac Alex. Nu, asta nu trebuie să fac. E că prima oară. Dar eram cu Răzvan. L-am dat eu, Omul Sandu Torbu. Alex, nu intră așa. Alex, scapă mare am impus la ea, care e cu alți număr. Să nu mă cer Deci că asta sunt băiat. aveam Și deci tu voi ai fost ca mine. Stai, Tu ai făcut nu la mai fel trage, să nu mai mă trage, pe Molde. tine. Fac ce vreau eu, că azi e ziua mea. Să-ți mai nu trageți. Totul la plăcerea mea. Fac ce vreau eu, Uite, ce face? Bă, Andrei, întoarce-te. să se facă viața mea. Ah, Fac bun. ce